Astăzi facem review la zooparcul din Chișinău. Pune like dacă îți place să gâtui pitonul! Băi, de unde sunt măimuțele? Wow! Ia raja dat super. Ui, sucă! Nu e food. Nice! Eu sunt țăpântirul aici. La noi. Să, așa la gata, a murit? Da, așa e tigru. What does the fox say? Ебать, дело охуелый. Ой, похуй. Жив ахуй сте нахуй, сарам. Сарман мотан. Țăranul? Țaran. Aici stai câinii? Nu, este lup. Безумно может быть первым. Нихуя себе. O, de... Ca la mine în sat. Parcă e bănieltul. Tu uite că el e... A, nu, el просто ce sus, mi se pare că stă cu cioarele, știi? Nu, e așa. Așa ce sus? Eu tăiet cioarele, vezi? Eu văd, mi se pare că Nu, e cu cioarele în glot, știi, pe jumătate. Nu. Uite, așa și mai sunt. Când băniel tot zis că se iei capra acasă, dar s-a luat хуйня de asta. Dar și cu dânsul e bolnav, și cu dânsul. Tu ce e здоровый, ți-ți parcă tu ești el пьяный nahui. Asta что рыгается ел? Здорово, Украина! Uite la ei, stă și cel care. I'm a motherfucker, emo boy! Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. Gonna ride till I can't no more. Regatul cailor. Wow, câți cai. Nice regat. Al cailor. Al-Qaeda. Ce-s cu dânșii? Și ala de sus e GG cu dâns poходу. Trebuie film de astea care cum vedeți mandarine sau cum ele se numesc, care sunt cele mai frumoase. Ce și, блядь? Ce-s cu dânsele? Vezi, e ca râs sușile cele, ele sunt numite cele mai frumoase din lume. Am notat, bля, mandarin, bля, походу что se numesc. Какие-то елевай de capul lor, Что rățușile нахуй? este. El умер, и тут el a murit, e как он în urmă. Nu, Nu ne клювul lui. l-au El a scos. ascuns sub piele? Da. Нихуя el клювul. Клювокрыл. Вау. О, de... Dar cealaltă care stă pe spate, el păi mor, da? Și aici trebuie să fie ileie. Unde se ia? Ia uite. Нихуя себе! Da, el umер acolo. Да ну мой умер, пока он прилег Nu, отдохнуть. el, bля, umер, tu uite la ochii lui, e insan. El umер. Бля, El mai zis похуй. бля, чуваку уморить до наждешня тершим, тело уморить. Пожалуй, нахуй.